undeva la jumătate din populația adultă are hipertensiune, suferă de hipertensiune arterială. Și de aici deja avem o boală care, din nefericire, are multiple ramificații în timp, mai ales dacă nu este bine tratată și controlată. Pacienții caută mereu să afle cine este, să zicem așa, făptașul, cine mi-a dat infarctul ăsta. Povestea e de obicei una destul de complexă și de obicei sunt mai multe elemente care se amplifică una pe alta și cu cât sunt mai multe elemente de risc, că discutăm despre boli cum ar fi diabetul zaharat sau hipertensiunea sau vicii, cum ar fi fumatul sau, mâncatul excesiv, greutatea, așa mai departe. Și nu trebuie să existe absolut niciun semn ca noi să ne facem în mod constant anumite controale medicale, care nu trebuie să fie neapărat la început cel puțin foarte sofisticate, ci sunt unele controale, ca să numim așa, de bază. Cum ar fi analize medicale periodice care să acopere, să zicem, aceste boli cele mai comune. Uneori pacienții refuză cumva sau renunță să trateze și anumite boli pe care noi știm sigur că le au și care au un impact major. Oamenii care au antecedente în familie de boli cardiovasculare la vârstă tânără. Acolo, de multe ori, poate să intervină și alți factori dincolo de aceștia pe care îi facem noi de rutină și care, chiar dacă noi avem depistați în momentul ăsta, cu siguranță tratarea măcar a celor care știm sigur că trebuie tratați ar ajuta. Identificăm un potențial risc, vedem că pacientul respectiv are anumite simptome, poate are o durere în piept și dacă are 40 de ani, are diabet, fumează, are X kilograme în plus și mai are și un antecedent familial de, tata infarct la 45 de ani, cu siguranță un astfel de pacient îți va atrage imediat atenția și vei avea grijă ca orice fel de semn să-l interpretezi serios și să-l cauți. Și nu de puține ori găsim, din nefericire, probleme care le rezolvăm din timp. Pentru mine personal e o bucurie când îl văd an de an sau când văd an de an anumiți pacienți care știu că au patologii grele, dificile, uneori fără soluții, dar cumva reușesc să-i duc, cum se zice, dincolo de statistică.